Hai, bună ziua, dragilor! Astăzi vă arătăm o sobiță 3 cu 2 jumate cu 5 fumare. Vedeți ce avem aici? Aici este fumul principal care urcă după podul 2. Bineînțeles că îl îmbrăcăm în cărămidă. Așa facem noi. Și pentru că avem evacuarea la jumate, am făcut o schimbare de fumuri. Aici avem fumul numărul 2. Coboară pe el, trece pe dedesubt, vedeți că are gaură. La fumul numărul 3. La fumul numărul 3, sus de tot la capac, îi lăsăm trecere aici. Două cărămizi. Două cărămizi, trecere și coboară la fumul numărul 4. Fumul numărul 4 are gaură pe dedesubt și urcă la evacuare. Vedeți? Are gaură și urcă la evacuare. Deci ăsta e mersul. Aici, la soba asta. Deci, trecere aici, de la fumul numărul 1 spre fumul numărul 2. Trece pe dedesubt la fumul numărul 3. Aici o să-i rămână gol sus la capac, coboară la 4 și iese la evacuare. Vedeți că avem aici. Ia uitați. Hai, v-am pupat, o zi bună.